Dacă te uiți la acest filmuleț, sigur ai aflat de Viva SMS, cel mai nou concept de SMS marketing din România. Pentru cine ar putea fi interesant? Ei bine, pentru oricine vrea să primească cele mai tari oferte de la companii locale și naționale din toate domeniile de activitate. Bine, dar ce înseamnă Viva SMS? Primești direct pe telefonul tău cele mai bune promoții, oferte last minute, discounturi, invitații la evenimente, tot ce ți se potrivește și este pe gustul tău. În plus, câștigi bani și îi ajuți și pe alții să facă același lucru. De unde provin banii pentru utilizatorii Viva SMS? Să o luăm cu începutul. În momentul înregistrării pe vivasms.ro, completezi un formular cu întrebări simple de genul: aveți animale de companie, aveți mașină? Și așa se realizează profilul de consumator al utilizatorului. Astfel, companiile pot trimite oferte cu o țintire foarte precisă la un cost optim. De exemplu, un cabinet veterinar din cartierul X dorește să promoveze o super soluție antipurici. Viva SMS trimite mesajul promoțional doar posesorilor de animale de companie din cartierul X. La fel stau lucrurile dacă vorbim de o pizzerie din cartierul Y sau un salon de coafură din orașul Z. Companiile atrag noi clienți, iar utilizatorii primesc oferte din area lor de interes și câștigă bani pentru fiecare SMS primit. Toată lumea are de câștigat. Cum pot să-mi dezvolt echipa Viva SMS? Practic, posibilitățile de a recomanda Viva SMS sunt nelimitate în acest secol al informației. Când recomanzi, nu uita să transmiți esența. Este gratuit, nu trebuie să investești bani și nu vinzi nimic. Acum e timpul să începi să câștigi bani cu propria ta echipă Viva SMS.